Te-ai săturat de poluare, zgomot și agitație? Ai nevoie de un loc liniștit, cu aer curat, în care să te simți confortabil, iar copiii tăi să fie în siguranță? Avem soluția perfectă și este la numai 7 km de București, 10 minute cu mașina. Villa Duplex, 153 metri pătrați, parter și etaj, living și 3 dormitoare. Curte de 150 metri pătrați cu gazon care abia așteaptă să primească florile tale preferate. Am folosit cele mai bune materiale și avem soluții inteligente de încălzire cu pierderi termice zero. Tu alegi finisajul fără niciun ban în plus. Vei avea vecini liniștiți și civilizați, aer curat, liniște și mult verde. Școală și mega imaj la 1 km. Pădurea Tegheș este la 900 de metri, 65.000 de euro. Predare la o lună de la semnarea contractului. Vizitează-ne pe www.duplexdomnești.com sau sună-ne la număr 0721 599 589.